Eu pe cel mai băieți, voi vreți follow de la băieți? Eu nu înțeleg. Să bă, fiecare cu cât îl duce capul. Doamne, iar. Ce frumoasă, Evita, mulțumesc tare mult. Aia e. Ce pierdut, ducă-se în pământ și în pământ. Oricum nu regret nimic, înceapă și nu mai e. Ce se întâmplă? Nimic. Da, mi pare că râd de oameni, dar nu râd de oameni, râd de situații. Dar nu e situația. Hei, un băiat simplu, băi, ce nu e. Mulțumesc pentru trandafir, Adelina. Da, frate, și-a pus notiță ca omul meu, că a zis că o iubesc pe... Nu înțeleg, stai. Eu mulțumesc. Deci, cine a făcut... El a făcut supra... Dar nu mai zice cuvinte de astea, vorbește și așa mai despărțit silabe. Ce discuție aici? Nu știu. Și nu putea să respiri. Și au pus notiță cu ce? Că mi-a zis el că mă iubește. Dar tu ești prieten cu ei sau ești doar așa un user? Da. Mă, nu vreau să râd. Nu vreau să râd. Nu-l verifica nimica. Păi tu ești prietenul cu ei odată ce erai acolo, nu? Nu înțeleg nimic. Mai bine. Nu e acasă la ești, tu ești acasă. Și mai deci nu înțeleg din suflet. Bă, dar nici sincer nici nu mă interesează. Fiecare cu aia măsii, fiecare își alege drumul în viață. Fiecare își alege. Oricum n-am mai vorbit. Dragoste până bătăi. Ai, frate, cum? Mi-a dat una la creier. În continuu de tine. E de bine sau de rău? Bă, deci, tu ești prietenul cu... Dar nici nu contează. Deci, ideea e că eu n-am mai vorbit cu omul. Și s-a pus copac. Mie mi se pare puțin ciudat. Eu am văzut în autobuz. Și gândește că omul se uita la mine. Efectiv, se uita la mine și după se uita la fata aia. Se uita la mine, se uita la fata aia. Și fata aia s-a uitat la mine, știi? Și după asta... Bă, gen, și era gen, bă... What the fuck? Dar n-am avut treabă, frate. Gândește că... Noi n-am fost amici. Bârfă. Noi am fost amici și gândește că n-am mai vorbit cu el. Eu n-am mai vorbit cu el pentru că am ieșit afară cu Iulia, o prietenă. Și am zis, bă, vezi că eu ies afară. Și l-am lăsat piscin. Și omul s-a supărat pe mine. Și înainte de chestia asta s-a mai întâmplat că am ieșit odată afară, s-a supărat el și a început să plângă. Că am ieșit afară. Și zis că i-am dat overthinking și eram gen, bă, ce? Și zis că a ieșit afară, mă gândeam că dacă ești cu alte persoane, înseamnă că nu mai ești cu mine. Și eram gen, bă, ce? Și am, bă, ce? Și am zis, bă, lasă așa mai bine. Am zis, ok, înțeleg, ai probleme, suport, eu sunt prietena ta. Și am ieșit afară cu o prietenă și l-am lăsat puțin 2 ore și mi-a ținut discurs la ora 7 dimineața despre cum l-am făcut să se simtă și să sătura să implice oameni și oamenii aia se fac de el. Și eram gen, bă, câți ani are? 18 și eram gen, bă, eram afară. Ce? Și am mai lăsat-o, băi, nu am lăsat-o, frate. Nu.
nu cred că știi cum... Lăsase fata de a 10, nu știu ce-o lăsat, frate. Cine? Nu știu ce-o lăsat, frate, dar... What the fuck? Și am zis, what the fuck? Noi, ideea e că noi vorbeam... Bă, noi ne-am înțeles foarte ok. Noi când am început să vorbim, el îmi vorbea de fostă sau fost o fostă, cred că o știi. Cred că o știi pe fostă sa aia, gen aia de... O fost ei foarte mult timp împreună. Și atunci treceam și eu printr-o discuție și am zis, bă, hai să ieșim. Gen, el mi-a zis, hai să ieșim. Și am zis că da, păi și gândește că la ieșirea aia pur și simplu am vorbit doar despre chestiile astea. Nu a fost nimica. Nu am avut chestia alea, nu știu, să ne ținem din mână sau să zicem, vai, să te mai mult. Bă, odată, nu s-a întâmplat o chestie, un gest să-l fi făcut. O chestie, știi? Și după, nu mi-a dat ghost total. Nu mi-a dat ghost total. A început să-mi spună că, ok, eu ies afară. Și mi-a trimis o poză cu fata aia, cred că știi la cine mă refer. La fosta lui, păi dacă nu aveam nicio treabă, nici cu tipa, nici cu nimeni. Și am crezut că ești afară cu măsa. Și am zis, bă, eu pupi mama ta. Sănătate. Dar noi eram prieteni, bă. Și după îmi răspunde peste 4 ore că i-am zis că, curta, ce ați făcut? Unde ai fost cu mama ta? Și face, nu, am ieșit cu cea mai importantă fată din viața mea. Și eram gen, mama ta, nu? Face, nu, și mi-a zis fata, știi? Și după am zis, bă, uite, mai bine nu mai suntem prieteni, știi? Pentru că era sigur că erau de o chestie de o împăcare și am zis, clar, frate, eu nu sunt prietenă cu băieți sau nu îmi caut amicieții, mai ales dacă am relații sau el are. Pentru că mi se pare urât, frate. De ce să ai nevoie de o prietenă fată dacă tu ai iubit-o? Și înșelarea asta s-a împăcat. Asta a fost după ce s-a împăcat, că ei s-a împăcat la un moment dat. Și știu că n-am mai fost cu aia și după să o despățiți de aia. Și cu o fată de-a 10-a, fata aia e roșcată. Și am zis, bă, mai bine ea să ne vedem de drumul nostru. Și am văzut de drumul nostru, pur și simplu. Dar eu nu știu pe fata aia, nu știu cum o cheamă. E blondă, nu știu cum o cheamă, nu știu cine, e fini. Și a fost tot. Și altă... Nu le țin nouă rupat. Dar pe tine cum te cheamă, măcar să... Prenume, nici măcar nu trebuie să zici. Și-a lăsat-o, what the fuck, ce se întâmplă aici? Ani, mulțumesc tare mult. Știu, nu știu tu. Dar zic și ție când vii. Nu ai și ba da. Lăsat-o pentru tine, frate, dar gen... Noi când am început să vorbim, am început tot ca prieteni. Și când n-am mai vorbit atunci și am zis că, bă, te-am lăsat pe sin, dar gen... Aia e. Și am zis, bă, aia e, nu... Poți să fii supărat. Fix așa, poate am fost o nesimțită, știi? Și face el după că... Da, trebuia să te gândești că... nu e vina mea, că poate unul dintre noi a pus sentiment și am zis, bă... Nu. Nu. Și am zis, nu. Și am fost nesimțită și am zis, ok, du-te și frustrează-te. Și a fost tot. Serios că el, da... Nu, bă, eu dacă aș fi vrut sau chestii genul, eu aș fi fost foarte asumată. Și l-o da. Și m-aș lua dacă aș vorbi cu mine. Nu, frate. Doamne, și după mi-a mai zis o colegă chestii random de el. Și am zis, bă, nu o să pun botul, știi? Bă, nu o să pun botul, că nu erau cele mai frumoase. S-a pus cu baba. Păi, dar mi se pare puțin ciudățel. Adică, bine, diferența de vârstă nu e mare așa, dacă te gândești peste, na, nu știu, 22 cu 26 chestii. Dar acum la liceu, 14-15 ani și 18-19, ei sunt etape total diferite, dar gen... A plâns azi că a văzut că a făcut